Dragi prieteni ai istoriei, odată diplomatul român Nicolae Titulescu a spus: faceți o politică internă bună și vom avea o politică externă de calitate. Nu trebuie să fii doctor în științe politice pentru a înțelege cât adevăr se ascunde în această idee. Numai o țară care are o politică internă coerentă poate fi un jucător internațional în diplomație. Drept care vă propun să vorbim astăzi despre guvernele României în anii primului război mondial. Așadar, la începutul secolului al XX-lea, România avea două partide mari. Partidul Conservator, cel pe care altădată îl simpatizase poetul Mihai Eminescu, era partidul marilor proprietari de moșii, iar Partidul Liberal, născut din ideile Revoluției de la 1848, reprezenta burghezia recentă, comercianții, industriași și profesiile liberale. În plan secund mai existau și socialiștii români, care se dezvoltau și ei odată cu industria națională. Pentru a înțelege politica românească de la nivelul anului 1914, trebuie să înțelegem principiul rotativei guvernamentale, adică succedarea la putere a conservatorilor și a liberalilor, sub arbitrajul regelui României. Din punct de vedere al doctrinei, Partidul Conservator dorea schimbări cu măsură, tradiția fiind mai importantă decât reforma. Liberalii erau mai curând un partid de centru-dreapta și ei încurajau reformele, sprijineau capitalul financiar și industrial românesc în formare. În decembrie 1910, conservatorii au fost chemați de rege la guvernare și timp de 3 ani au avut 2 guverne, conduse de liderii lor, Petre P. Carp și Titu Maiorescu. În ianuarie 1914, regele Carol I-ul i-a chemat la guvernare pe liberalii conduși de Ionel Brătianu. Să reținem așadar că, spre deosebire de astăzi, când alegerile decid ce partid anume face guvernul, în România anului 1914, regele era cel care dădea mandat unui lider de partid să facă guvernul, iar apoi guvernul organiza alegerile. Desigur, nu uitați că femeile nu votau, militarii nu aveau voie să facă politică, iar bărbații aveau drept de vot numai dacă îndeplineau anumite criterii. La noi, votul universal avea să apară după primul război mondial, iar femeile au câștigat dreptul de vot după al doilea război mondial. Ionel Brătianu a condus 2 guverne în timpul războiului. Primul guvern e cel care a gestionat neutralitatea între august 1914 și august 1916. Tot Brătianu este cel care a negociat la sânge condițiile intrării noastre în alianța cu Franța, Marea Britanie, Rusia și mai apoi Italia. În noiembrie 1916, cum armatele germane se apropiau de București, guvernul Brătianu, alături de familia regală, de resturile armatei și parlamentarii țării, s-au refugiat la Iași. În decembrie 1916, Ionel Brătianu a alcătuit un al doilea guvern alături de Tache Ionescu, liderul unei aripi a conservatorilor. Cealaltă aripă a conservatorilor, rămasă la București, era cea a lui Alexandru Marghiloman, care era mai bine văzut de germani și de austro-ungari. În februarie 1918, regele Ferdinand, la sugestia lui Ionel Brătianu, a încredințat guvernarea la Iași generalului Alexandru Averescu, având scopul evident de a întârzia negocierile de pace cu Germania și restul puterilor centrale. Guvernul Averescu din februarie 1918 a fost o soluție de compromis și n-a avut o viață lungă. În martie 1918, regele Ferdinand l-a însărcinat cu formarea unui nou guvern la București pe Alexandru Marghiloman, în speranța că acesta, germanofil convins, va obține condiții de pace mai bune din partea adversarilor noștri. Alexandru Marghiloman a avut un rol ingrat, dar din păcate n-a avut prea mare succes în relația cu germanii. Morala acestui episod este cam povestea cu paharul, jumătatea goală a paharului. Este aceea că Alexandru Marghiloman n-a putut obține condiții de pace bune. Jumătatea plină este aceea că un nou guvern, în octombrie 1918, condus de generalul Constantin Coandă,
a anulat toate deciziile guvernului anterior și a pregătit România pentru reintrarea în război. O lună mai târziu, în noiembrie 1918, regele Ferdinand l-a chemat din nou pe Ionel Brătianu la guvernare. Cu drame și sacrificii, lua astfel sfârșit un ciclu politic în vreme de război. Iar până la întâlnirea noastră viitoare, nu uitați că istoria rămâne cea mai frumoasă poveste, iar unirea se construiește zi de zi.